v-am găsit la un episod de Skywars cu Cristi. Cristi, ești aici? Unde ești, Cristi? Asta e Cristi. Hai odată. Bine, hai, așteaptă, hai. Gata. Noi jucăm Skywars aici. Gata, facem timp pe solo. Hai, Cristi, bine? Te văd, hai, Flaviu să joc. Cristi, intră pe... No. Intră pe asta 1 din 12 Paris. 2 din 2. 2 din 12. Asta. A intrat? Și eu. Acum 6 din 12, nu? Îs 8. Așa-i? Nu știu. Îs 8 din 12. Îs 8, așa-i, Cristi? Ia, ești mecher. Parcă e turnul Paris. Hă. De ce? Bine. Ce? Da, încă nu. Și-a revenit. Ce? Nu. Dar nu contează. Hai. Deci chiar lângă mine, cred că. Nu, a dată. 3, 4, 3, 2, 1, dai! Tu unde ești, bre? Îi su afară. Aici. Nici am primit. Bine, ia. Hai, lasă. Zic că acum filmăm. Vreau, dar zic că acum filmăm. Hai că am un arc pregătit la tine. Și eu am... Taci. Ce ai? Nici bă, ce-am găsit aici, hai! Nu. Un diamond. Și mai îmi trebuie un diamond. Unde este un diamond? Da, că acum am fost jos. Bă, a venit cineva la mine. Aici ai unul. L-am doborât. Bravo, Alex. Te văd unul aici. Aici? Te-am văzut. Cu pot din piatră. Cine? Cine mă dă jos? De nu m-am dus la el. Vezi că stai aici sus. Na. Bun. Ia. Dar în spate m-am uitat. Ia ce gură. Da. Bravo. Nu, mai trăiesc. Că șmecher de-aia mai trăiesc. Ce? Ce, mă? Nu! Cred că mai joc în fața de diamond. Eu n-am dat hub. Că încă n-am murit. 2. Scuzați-l pe Cristi, de-aia îl dă hub. Uite-te un pic la mine, bre. Bine, hai, chitoc. Țineți fanilor cu mine, Cristi. Ții cu mine. Bă, câți playeri mai sunt? 4? Bă. Veni tu la mine.
M-a bătut. Hai că dau hub. Bine. Hub, gata. Hai că am dat. Ai mers? Ia. Aici. Cristi, stai să arăt o șmecherie.